de caldă. Caldă? Da. Nu glumesc. Dacă mie mi se pare caldă, înseamnă că e caldă. Nu ești tu obișnuit încă. Uite ce faine valuri sunt. Au mari. Da, sunt mai mari ca ieri. Mai tari. Mamă, ia uite. Da, ceau. Se prinde picioarele tale. Așa e. Au și ele farmeculori. Da, tu dai seama că ești într-o mare. Îl uzi. Ia uite și pescărușii. Ai grijă! Ia uite-l. Da? O să mă pun în fund? Ia uite că poate vine un pescăruș aici la noi, dar văd că nu vrea să vină. O să mă pun în fund? Poți să faci ce vrei tu. Uite-l, a prins peștele. Hai,